odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor lor. De la Hristos, Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Da, Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeul duhurilor și a tot trupul, care a călcat moartea și pe diavol l-ai surpat cel dărui viață lumii tale, însuți, Doamne, și sufletele adormitelor roadelor tale, Ioana, Mihaela, Erica și Sofia, odihnește-le în loc luminat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul și orice greșeală au săvârșit cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul. Ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-ne, că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău adevărul. Că Tu ești învierea, viața și odihna adormitelor roabelor Tale, Ioana, Mihaela, Erica și Sofia, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău Părinte și prea Sfântului Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-o fericită adormire, veșnică odihnă fă, Doamne, sufletelor adormitelor roabelor Tale, Ioana, Mihaela, Erica și Sofia, și le fă lor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Le fă lor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Pomenirea lor din neam în neam și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Dacă vrei, desfăi și pe asta. Desfăi. Ce facem? Îi plăcea berea neagră. Stai, nu putea să... Nu? Nu, rânduiala nu. Hristoase Dumnezeule, binecuvintează mâncarea, băutura și toate câte se vor împărți între pomenirea adormitei roabei Tale, Ioana Mihaela, să fie spre iertarea păcatelor, că Sfântul și pe toate le sfințești totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O pun aici. Să fie. Să fie primit. Dumnezeu să o ierte. Și să o odihnească. Să le odihnească. Așa, ce faceți? Ce să facem?